Salutare, dragi colecționari! Astăzi vom continua asamblarea kitului Renault Alpine A110600S. Vom asambla kitul 3 din cutia numărul 1. Vă reamintesc că este un kit produs de firma XO la scara 1.8, iar prețul acestui număr este de 14,99 euro. La fel ca și la celelalte numere, primim o revistă și piesele necesare. În revistă găsim informații despre acest kit, precum și informațiile necesare pentru abonare. De asemenea, este expusă istoria modelului Renault 5 Turbo, iar în final avem și kitul de montaj al pieselor din acest număr. Pe lângă revistă primim și această folie în care sunt sigilate piesele. Fiecare piesă, trebuie să vă reamintesc că fiecare piesă are câte un cod pe care îl găsim în ghidul de montaj și cu ajutorul acestor coduri noi putem identifica ușor piesele și le putem monta pe poziția indicată în ghidul de montaj. Aș vrea să menționez faptul că toate piesele din acest număr sunt confecționate din plastic, mai puțin volanul, care este confecționat dintr-un metal. La prima etapă vom lua piesa 3C, acest panou, pe care vom monta piesa 3M și piesa 3L. După aceea, acest panou îl vom monta pe panoul de bord, care este numerotat cu codul 3A și bineînțeles vom folosi șuruburile AP, două dintre șuruburile AP. Pentru fiecare etapă de asamblare în parte, eu vă sfătuiesc să vă selectați piesele, să le puneți în prim plan, iar pe celelalte să le puneți un pic deoparte ca să nu le rătăciți. Acesta este un mod mai simplu, zic eu, de a vă gestiona piesele și a nu vă încurca între ele. De multe ori sunt piese asemănătoare, dar cu coduri diferite și este ideal să nu ne încurcăm, pentru că dacă le înfiletăm de mai multe ori, e posibil să nu mai avem o strângere fermă a șuruburilor dacă le șurubăm de mai multe ori în același loc. Deci, pentru etapa 1 avem piesele acestea și vom începe asamblarea. La etapa a doua vom folosi ansamblul de la etapa 1, pe care vom monta piesa 3J, adică aceste ceasuri. La etapa 3 vom lua planșa de bord și vom monta piesele 3I și 3H, care le vom strânge cu două șuruburi BP. Piesele 3I și 3H sunt acestea. Unul este turometrul și unul este vitezometru.
Totodată la etapa 3 vom asambla și piesa 3B. La etapa 4 vom asambla piesele de la gura de ventilație de pe partea stângă. Piesele sunt identificate după codul 3D și 3F, iar pe acestea le vom prinde cu un șurub AP. Trebuie să menționez că pe aceste piese este menționat L de la left, adică stânga în limba engleză, pentru cine nu știe. La etapa 5 avem de montat mai multe piese, printre care piesa 3N, piesa 3O și piesa 3P, pe care le vom monta pe planșa de bord, care este reprezentată prin codul 3A. Ulterior vom monta și piesele ventilatorului, piesele gurii de ventilație de pe partea dreaptă, care sunt reprezentate prin codurile 3G și 3E, pe care le vom prinde cu două șuruburi AP. La etapa 6 ne este indicat faptul că trebuie să poziționăm gurile de ventilație cu această striație spre în jos și spre ceasurile de bord, să spunem. Eu le-am poziționat din timpul montărilor, de la etapa 4 și 5. Iar pe ultima pagină avem o prezentare generală a pieselor montate, adică panoul de bord, planșa de bord și volanul. Aici se termină asamblarea kitului numărul 3 din cutia cu numărul 1. Dacă v-a plăcut, vă puteți abona la canalul meu, puteți lăsa un comentariu și un like. De asemenea, vă aștept la următoarea parte a asamblării acestui kit. Vă doresc toate cele bune!